Lanțul mai e față. Ha? Nu mai prins cadru. Da, nu mai prins. Analizăm fazele la recursul etape. Ai să se filmeze? Da. Dar nu-mi dau seama foarte bine. Vezi acum. Faul la portar. Mă, nici cam așa repede. Bă, cred că îmi dau seama. Stai să-mi dau seama de mingea. Și un cadru cu antrenorii? Arbitri aia. Nu știu, că nu văd nimic acum. Oricum, îți vin alea... Bravo! Partea direct, din prima! Șut, bă! Bravo, băiat! Ce face sprint? Bine de tot! Nu se vede că e ceață. Nu e ceață, bag tu reflectoarele. Și n-am nicio lentilă de UV, de prostii de alea. Uite-mă, Mihai, acolo! De minge! Îți dea pase. Vino mai spate, Bogdan, un pic! Bă, dacă bate la tot ce vrea ce Sunt și juca? proști, mă. Să-mi fac pe terenul stau umed, așa jucăm mereu. Dă-l, mă, pizdanț. Când era vară și frumos nu mai era. Păi ce bun, Ba da, am venit toată vară. Am jucat în altă parte, n-am Da, jucat mă rog. aici. Și era panara, mă, tot de terenul. Asta vară veneam, frate... Am venit și pe 42 de grade alea. Ira. Ca un sol. Opa! Nimic? M-a întâmplat. Un șut. Scoți! Și direct! Nu-i nimeni în poartă, dă-i de eu! Și! Știi ce e aici, ui, palet, frate, ca tonișoarele alea. Da, nu e și alunecă și terenul, nu e tel. Hai, mă, Teratu, ridică! Hai, prima, încet! Hai, mă, Teratu, pe spate! Hai, bă, frate, dacă... Și din prima! Nu mai spate! Nu prinde pase, dai din prima! Bravo! Bine, apărare! Hai, Dane! Apărare! Să vezi și pula în ea! Bogdan, Andrei, unul din voi aici! Înapoi! Bine! Da, hai! Da, Mihai, în dreapta, da! Tu din prima, nu șuta! Da, zi, pe spate! Trage! Șut!
Am prins o minge așa. Eu și-am prins-o la pau cursul. Am dat de câte ori. Și cum am sudat. Da! Și unul vine! Vine aici! Ups, stai. Am pus la... Ajungi tu acolo! Ajută! Bravo! Hai! Sus! Ce-i tu? De linia! Ce? Hai, mă, pula mea, bă! Continuu cu aceasta! Ce să-mi fac, mă? Hai că vedem. Băi, pozează-mi mie peste mă, lasă-i pe ăștia. Nu, dar așa, în timp real. Cât o fi ceasul? Cât e mă ceasul? Că tu erai cu telefonul în mână. Nu era. La ele. Aveai tu telefonul, mă. Nu la ele. Tu, la ele ceasul. Da, mă, ceas în mână, dar mi-arată cu Asta nume. n-are, mă? Nu. Cum dracu, mă, n-are? Trebuie să aibă, mă, dar nu-l afișează pe ecran. Nu, nu e pus. Nu e pus. Nu e pus, nu știu dacă are. Dar nu cred că are. Are, mă, ce e? Fuji. Nikonul, dar am văzut că Nikonul a tot. Pare, mă, că pune pe poză dacă vrei să Păi da, Nu știu dacă are. Nu cred. Nu l-am Pune pus. poți tu din meniu, că nu ți-l pune standard. Bravo, ti trema! Pune-o și trage! Ridică-o sus acum, ridică-o! Și alergă după el! Alerg! Am acabat reflectarea într-o. De prima! Ăla e, mă, bă, ce... Bă, aleg pe gheață, mă, bă, aleg. Hai! 30 secunde! 30! Băi, am eu ăla, dă-l fac. Hai repede, Miș! Repede! Ia mingea. Ia-le mingea. Ce, mă, e egal? Care trebuie să facă aici egal? Ei, nu? Ia-le mingea. Trag ce trag de timp acum să vezi. Care e? Egal? Da, e egal, parcă, nu? E și jumate, 9. A, mai avem 12 secunde. Habar n-am. Să-i dai pe post? Caterinca Show. Așa! Să, ceasul, gata! Ceasul,